Bună ziua tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o citire pentru săptămâna care urmează cu cărți de oracol angelic. Citirea ce știi, ce nu știi, ce ar trebui să știi, ce ar putea fi în casă, în afara casei, în dragoste surpriză. Poate fi o săptămână cu evenimente, cu întâlniri de familie, de prieteni, cu interviuri, văd aici, vești bune. Vești bune care vin de la prieteni, întâlniri importante, cuvântul vostru poate avea importanță acolo unde veți fi, la serviciu sau acasă, în familie, între prieteni, deci păreți într-o energie pozitivă, casa, familie poate juca un rol important pentru voi. Haideți să vedem varianta 1-2 care o alegeți, varianta pachetului roșu sau varianta pachetului gri. Am să încep cu varianta numărul 1. Să vedem așadar ce fel de săptămână poate fi. Ceea ce știți deja, ceea ce nu știți, ce ar putea, ceea ce ar trebui să știți, ce ar putea fi pentru casă, în afara casei și în dragoste surpriză. Haideți să vedem. O săptămână cu vești, lucruri neașteptate, să știți, surprinzătoare. Puteți depăși o perioadă de ghinion. De necaz pot veni scrisori, vești, puteți face contracte, parteneriate sau vă veți ocupa de niște documente, acte. Da, vă veți ocupa poate de studii, veți avea poate inspirație, veți fi mai creativi, mai inventivi, vă veți ocupa poate de lectura, a citi, a mai studia, a mai învăța câte ceva, de cursuri, ce știți voi? Voi știți că poate aveți dezamăgiri în dragoste, o despărțire în dragoste sau singurătate și vă doriți mai multă iubire, mai multă înțelegere, compasiune, aveți nevoie de prietenie, de iubire. Deci știți poate că vă lipsește iubirea. Știți poate că ați trecut printr-o depresie, poate chiar din cauza unei despărțiri, pierderii în dragoste, unei iubiri pierdute sau într-o dezamăgire, știți. Ceea ce nu știți, nu știți că puteți avea prieteni, întâlniri amicale, face o cucerire în dragoste, avea un succes, o reușită datorită unei ambiții. Avea niște beneficii, o armonie, dar vă trebuie, poate într-adevăr, nu știți că trebuie, vă trebuie mai multă ambiție, pentru că totuși există cineva care umblă cu zvonuri sau nu știți că trebuie să evitați zvonurile, bârfele, să spunem așa, pentru a nu vă strica liniștea, vouă cât și prietenilor voștri, să nu vă luați după zvonuri, după bârfe, cum se spune, ci trebuie să vă să fiți de încredere și să vă bazați pe persoana de încredere, știți, nu știți. Ce ar trebui să știți? Într-adevăr, că trebuie să fiți înțelepți, înțelepte, să vă vedeți de treaba voastră, să vă folosiți darurile, talentele, intuiția, să evitați agresivitățile sau abuzurile. Ar trebui să știți totuși că există cineva care poate încearcă să abuzeze puțin de o poziție sa sau de o funcție sa sau de ceva, încearcă un abuz. Ar trebui să fiți înțelepte voi și să evitați poate acest gen de situație, persoană. Da, s-ar putea să descoperiți niște secrete în această săptămână legate de vreun abuz de cineva sau din cauza unor obstacole, de ce ați avut voi niște obstacole. Pot ține și de chestiuni care țin de societate sau de abuzul cuiva. Știți, nu știți și ar trebui să știți. În casă, pe casă, într-adevăr, trebuie să fiți atente totuși, deci de aceea poate vă trebuie ambiție, că aveți de-a face zvonurile acestea, bârfele, obstacolele, abuzurile, vin din cauza unor persoane care pot fi fără minte sau, nu știu, sunt sub influența unor substanțe sau pentru că sunt perfide și geloase. Voi puteți fi într-o dragoste sau există cineva care își dorește cu voi o aventură, o dragoste, dar nu e o persoană de încredere, nu e o persoană, are un viciu sau nu știu, e poate geloasă, e posesivă, deci o persoană e o dragoste bolnavă. Aici cumva poate că deja voi știți ceva, deci aveți de-a face aici dacă aveți partener sau cineva care poate vă curtează și ar dori cu voi, s-ar putea ca acea persoană să fie, nu e potrivită energia pentru voi, de aceea voi vă bazați doar pe voi, pe prieteni, sunteți, deci ar trebui voi să știți că trebuie să fiți înțelepte,
ca doamne mai ales, dar și ca domni, pentru că puteți avea de-a face cu niște persoane bolnave, bolnave de gelozie, bolnave de control, posesive, cum se spune, da? Deci ele aici ține și de mentalitate, ține și de caracter. Pot fi și persoane, într-adevăr, care nu sunt prea sincere, ele au și o perfidie, dar au și mare gelozie și invidie, poate chiar, sau nu știu, această dorință de control. Ele pot fi și exagerate aici, cumva duc la extreme ceva, ține de o mentalitate, nu de a te ține, cum ar veni, numai pentru sine. Aici e un egoism, poate fi un egoism dus la un extrem, da? Adică îți încalcă drepturile, aici niște abuzuri, de aceea mi-a apărut această poate carte în care voi ar trebui să știți că sunt persoane care abuzează de prietenia cu voi, de fapt bunătatea voastră, de faptul că voi sunteți o persoană talentată, o persoană de încredere, o persoană sociabilă, o persoană cu experiență, o persoană fie tânără, fie vârstnică, fie da, într-o cu servici, și văd aici că voi sunteți o persoană care aveți totuși niște daruri, un servici, și cineva încearcă cumva să profite sau încearcă să vă invidiază mai degrabă, poate chiar aici niște exagerări, aici puteți avea de-a face cu niște persoane foarte ambițioase să vă facă o șicane chiar, să se răzbune dacă nu pot să obțină de la voi, cum se spune, dragostea aceasta ușoară pe care și-o doresc. Văd aici, ține poate și de vreo aventură. Își doresc o aventură cu voi sau vor să profite cumva, să vă aducă pe voi să faceți o aventură ca ele să aibă un profit. Deci aveți de acest gen de persoane care ține poate și de planul personal. Dacă aveți vreo relație cu cineva, atunci poate că acest bărbat, el exagerează cu ceva, consumă ceva, ori e foarte gelos, da, aici văd aici o pasiune puternică, dar care poate veni și cu multă gelozie, ori mai are pe cineva, deci nu este sincer în relația cu voi, deci cumva de aici vin aceste lucruri pe care voi deja le știți într-un fel, le intuiți. Într-adevăr că, uite, și în afara casei, deci ar trebui să știți că puteți avea noroc să scăpați de un ghinion de necaz, trebuie să vă eliberați de frică, de teamă, dar trebuie să fiți prudenți că vin lucruri neașteptate. Vreme, poate fi o vreme capricioasă, poate fi o persoană care n-are, cum se spune, n-are scrupule sau n-are discernământ sau nu știu, ceva aici văd că poate fi și noroc și ghinion în același timp, să ai de-a face cu persoane care încearcă să-ți limiteze, să te priveze de ceva, să te priveze de libertate, de a te mișca, de a pleca, de a ieși, de a face ce vrei tu, de a-ți face norocul, de a-ți face soarta. Aveți de-a face cu persoane care poate de aceea voi ar trebui să știți că poate chiar trebuie să apelați voi la haina statului dacă există vreun abuz, vreo încălcare a libertăților și drepturilor voastre, nu știu, vreo discriminare sau vreo, aici poate fi și legat de discriminare între energii masculine și feminine, nu știu, abuzul vreunei persoane care se crede că dacă e bărbat are mai multe drepturi sau că sau încearcă să vă limiteze vouă drepturile și așa mai departe. Deci aici pot fi situații de misoginism, discriminare, dar nu neapărat de bărbat, poate fi și de femeie, dar văd mai multe energii masculine. Deci poate are legătură mai mult cu energiile masculine. Dar poate apărea și un ghinion. Poate ține de societate, poate ține de vreo vreme, poate ține de persoane lipsite de scrupule. Văd aici, poate chiar certate cu legea, pentru altele poate să fie și legat de sănătate, de o sarcină. Că trebuie să fiți înțelepte, poate, pentru că voi știți deja probleme de sănătate, să nu pierdeți vreo sarcină, să nu aveți vreo neplăcere pe sănătate, să vă pierdeți, nu știu, să cădeți, să vă loviți, să... că aici poate apărea și un ghinion în care să nu mai poți să mergi la servici, că ți-ai rupt vreo deget sau, nu știu, nu te doare piciorul sau... pentru că n-ai, dar poate fi și pentru că ești un pic hărțuită, cum ar veni, alergată, un abuz, cineva cum ar veni te pune să muncești mai mult sau faci tu un abuz, poate chiar tu exagerezi cu ceva. În dragoste poți avea succes, reușită, daruri, surprize plăcute, poți cunoaște pe cineva important, deci tu nu știi că vei cunoaște pe cineva important, dar într-adevăr s-ar putea să ai rivalități, răutăți, bârfe. De a avea de-a face cu o persoană foarte, niște persoane sau o persoană orgolioasă,
Da, adică cum tu să ai atâta succes? Că ea e mai mândră și mai frumoasă, e mai bogată, are mai, arată mai bine, mai bine îmbrăcată. De genul acesta de situație, văd aici că poate fi. Deci de aici apar aceste orgolii, rivalități pentru voi, pentru unele dintre voi, pentru că aveți de-a face cu niște persoane care se consideră că ar avea mai multe drepturi, că au o mai bună părere despre ele și le pică fața, să le spunem așa, între ghilimele, când voi aveți succes pe care nu aveau o părere prea bună despre voi și descoperă că voi aveți succes. Sau descoperă că voi, de fapt, sunteți altfel decât au crezut ele că sunteți și atunci le pică fața și devin, cum să zic, devin rele, încearcă să vă facă vreo neplăcere, să vă... Aici poate că ține și de invidie, orgoliu, ține de gelozie, da? Deci aici puteți avea și astfel de situații, pentru că poate ține și de o pereche, pentru că văd aici o pereche de îndrăgostiți, voi aveți de-a face cu un cuplu, poate aveți copii, spre exemplu, foarte bine și s-ar putea să strâniți invidia, gelozia și pentru asta. Sau... Dar în orice caz trebuie să știți că sunteți protejați de o persoană influentă din lumea bună, de partener sau de cineva din familie, cineva... sau va apărea în această săptămână, chiar pe profesie, carieră, văd o surpriză, o reușită, o promovare, că văd că voi și în afara casei aveți un noroc. Da, deci să vă eliberați de un necaz, de o supărare. Concluzia, într-adevăr, trebuie să evitați tristețea sau ceva vă va întrista, într-adevăr. Poate ține chiar de cuplu, de o familie, poate ține, într-adevăr, de exagerările cuiva, de persoane profitoare. Deci să descoperiți persoane profitoare, persoane de neîncredere, dar veți avea și succes, să știți. Deci aveți așa și noroc și ghinion în această săptămână și ține de voi, de înțelepciunea voastră, de planul vostru. Că într-adevăr vor fi poate persoane cărora le va pica puțin fața că voi aveți și noroc sau că voi vă descurcați sau că voi sunteți altfel decât au crezut sau au vrut ele să fiți. Haideți să vedem ce se întâmplă în această săptămână pentru varianta numărul 2. Să știți că și la voi se grăbesc niște evenimente, concursuri, competiții. Aveți de-a face și voi cu persoane ambițioase sau veți fi voi foarte ambițioși? Într-adevăr, aveți de-a face cu persoane poate mai puțin sincere, ambițioase, dar nu sincere. Hoții, puteți descoperi o hoție, afla secrete. Haideți să vedem. Da, și voi, deci pot fi niște secrete, abuzuri, într-adevăr, abuzuri, escrocherii, persoane de neîncredere. Aici pot fi abuzuri și legate de tineri, de copii, de situații noi, lucruri noi, mai fi ești într-un loc nou, într-o relație nouă, într-un job nou, și cineva abuzează. Faptul că tu nu știi, că ești nou, te pune mai mult la treabă. Crezând că dacă ești mai nou, tu nu trebuie să comentezi cum ar veni. Deci abuzuri de genul acesta, întârzieri de genul acesta sau ține de copii. Aici poate apare și un copil la unele dintre voi și poate fi cu o întârziere, o sarcină sau nu știu, ceva care să te aducă pe tine puțin într-o situație în care trebuie să gândești pozitiv, trebuie să fii optimist, să rămâi pe un vibe curat, să spunem pozitiv, ca să nu... Dar nici naiv nu trebuie să fii. Foarte interesantă săptămână, să știți. Ce știți voi? De daruri, de petreceri, de evenimente, de doamne. Aici, că sunteți într-o companie de asfos sau sunteți într-o firmă, într-o companie, într-o prietenie cu niște doamne, că poate v-ați căsătorit sau ați avut un aniversar, o petrecere, ați primit daruri, cadouri, o promovare, ați avut aici niște reușite sau că le veți avea. Vă așteptați că vine ziua voastră, vreo eveniment, vreo lansare de carte, vreo deschidere de magazin, nu știu, de ceva. Aici pot fi niște afaceri, vă merge bine, că primiți niște daruri, că sunteți într-o popularitate. Știți ce nu știți? Că veți avea într-adevăr niște vizite, petreceri, evenimente, declarații de dragoste. Nu știți totuși că veți avea și neliniști în dragoste pentru niște vizite, pentru niște întâlniri, pentru niște evenimente. Orică veți cunoaște pe cineva și nu știți voi cum va fi aceste persoane, cât de bine va fi sau nu. Nu știți că vă va neliniști, poate chiar o cunoștință care o veți face. Pentru unele dintre voi s-ar putea să cunoașteți pe cineva și să nu să veți avea neliniști, că nu știți
O fi o dragoste adevărată, o fi doar așa o aventură, să vă întâlniți cu acea persoană care vă invită undeva, să nu vă întâlniți, sau aveți niște evenimente și nu știți voi cum vor fi și voi veți fi neliniștite. Deci nu știți că veți fi neliniștite, dar nu știți că veți avea reușită realizare, totuși armonie, știți, nu știți ce ar trebui să știți, să gândiți pozitiv, că într-adevăr voi puteți avea niște evenimente. Orile din partea partenerului, daruri, cadouri, invitații, petreceri, vă veți simți super bine cu partenerul vostru. Orică vă apare pentru voi, de-aia poate nu știți voi că vă veți avea niște emoții, că s-ar putea să cunoașteți o persoană extraordinară cu ocazia vreunui eveniment, vreunei întâlniri, că e vorba de vreun eveniment social, că e vorba de vreo aniversare, că e vorba de vreo petrecere între prieteni sau întâmplător, chiar aici poate fi că aici cumva este mâna lui Dumnezeu care intervine în viața voastră, ori apare împăcare, ori apare o dragoste, ori apare o nouă dragoste, ori în relația în care sunteți veți fi super bine sau cineva din familia voastră, nu știu, are un eveniment, ceva care va duce și pe voi într-o lumină, va fi un vai foarte bun. Pe casă, în casă, într-adevăr, reușite realizări, dar veți descoperi și că aveți persoane care vă invidiază, poate datorită și vreunui tânăr sau în preajma casei sunt niște evenimente. Niște evenimente la care voi cumva sunteți, dacă sunteți singure, nu prea îndrăzniți să participați sau veți participa, dar sunteți urmărite, hărțuite. Și vă trebuie ambiție, determinare să evitați această energie, această hărțuială. Puteți avea de-a face cu persoane care sunt fără, n-au scrupule, să spunem așa, aici pot fi și persoane care caută aventuri, să distreze sau pur și simplu sunt ele așa într-o energie, poate că încearcă să-și facă o relație, dar nu știu să se comporte civilizat, ci sunt urmăresc, hărțuiesc, crezând că în felul acesta pun și ei mâna pe o persoană ca să-și facă o relație. Deci, cumva, faptul acesta, cumva, văd că vă veți elibera, dar bazați-vă pe intuiție, văd că voi veți avea o bună intuiție. La unele dintre voi s-ar putea să fie și într-o relație cu cineva din familie, o neînțelegere, poate legat de o moștenire, legat de o neînțelegere, legat de criza de vârstă, poate ține și de diferențele de vârstă, lipsa de respect între generații, cum ar veni. Dar veți depăși această situație în afara casei. Vești foarte bune, câștiguri, daruri, cadouri, invitații poate la vreun eveniment, la vreun interviu, un premiu, mai învățați, mai studiați. Într-adevăr, vă puteți îndrăgosti pe neașteptate. Văd aici că puteți avea bucurie, reușită, un eveniment, un prieten, deci ceva se întâmplă, un miracol pentru voi în afara casei. Și în dragoste, într-adevăr, s-ar putea să apară ceva neprevăzut. Deci, ori în familie veți avea voi o neplăcere, o ceartă și un scandal. Văd aici că poate apărea, poate nu neapărat în casă la voi sau în voi cu cineva, ci din neam cineva să se certe, să aibă o neplăcere, un divorț, o separare și aici poate ține și de asta, cum ar veni fiica voastră, fiul vostru, nu se mai înțelege cu partenera și din cauza altcuiva sau sunt persoane care vor încerca să vă invidiază familia, încearcă să vă facă scandal. E posibil acest lucru, Doamne ferește, și legat de societate să fie totuși ceva la un moment dat. Văd aici că apare și la voi noroc și ghinion. Deci o săptămână cu un vai foarte bun, dar apar și lucruri neașteptate. Divorț, ceartă, scandal, vreun incident, Doamne ferește, accident, ceva la o petrecere, poate ține și de vreo petrecere, înaintea unei petreceri, în timpul unei petreceri, după petrecere, să zic așa. Deci aici cumva văd că în dragoste aveți și o energie care apare așa brusc, neașteptat, din nimic. Cum să pun o carte, să vedem concluzia. E un risc, într-adevăr. Aici poate și din cauza vreunor persoane prea ambițioase. Că am zis că voi pe casă aveți, ori în casă, la voi în neam, în familie, aveți o persoană prea ambițioasă și trece peste ceva, nu mai ține cont de ceva, se-i prea grăbită și atunci poate provoca un dezastru, cum ar veni, dă peste ceva și răstoarnă și acel lucru strică toată petrecerea. Strică toată, dar mai poate fi și o gelozie. Din gelozie, cum ar veni, aici poate fi cum ar veni o situație în care tu, e ca atunci când ai făcut un tort frumos și de gelozia care există în familie, că tu ai făcut tortul mai bun decât l-a făcut cumnata, spre exemplu, sau
sora sau fiica sau mama, îi strici puțin, îi critici, cum ar veni. Aici poate fi și așa un pic de gică contra, sau poate fi și legat de, îi dă peste mână ca să-i cadă tortul din mână, spre exemplu. Sau chiar cade din mână în tortul, întâmplător. Și pentru că ai de-a face cu o persoană care era foarte ambițioasă să facă bine totul, se supără și face scandal, șese din fire. Aici poate ține și că este într-o criză, într-o... Deci era picătura care a umplut paharul. De fapt, ea era puțin și geloasă și invidioasă și aștepta doar momentul să faci o greșeală ca să poată să-și verse oful pe tine. Aici pot fi și acest lucru, dar în orice caz poate fi cu un câștig, cu reușită. Ține poate într-adevăr de intuiție. Intuiție, iar din nou, uite, are legătură cu niște tineri, un tânăr ambițios, tineri sportiv aici. Deci puteți avea parte de neînțelegeri, neplăceri din cauza unor sportivi, unui sport, oricineva care face sport. Are vreun necaz, ori provoacă vreun necaz din cauza ambiției, sau face un sport din ceva, nu neapărat că joacă sport ca și hobby, ci poate că face sport, un sport din a face rele, din a face, a urmări, a hărțui, a crea o criză, a provoca o ceartă, a face, să zic așa, cum ar veni, ține cu cineva din egică contra, pentru că ține cu cineva într-un mod, poate știți, mai puțin onest, sau nu neapărat onest, cât civilizat, să spunem așa, da, e un pic de... aici poate ține și de niște evenimente sportive sau evenimente culturale artistice, unde pot ieși certuri, discuții, pe surpriză. Poți participa tu cu partenerul undeva, te duci la un match, spre exemplu, sau partenerul participă și acolo poate și niște discuții care să te afecteze și pe tine, pentru că are și el niște probleme. Dar, în general, aș putea să spun că e o săptămână cumva e bun. Dacă n-aveți partener copii, atunci poate că în jurul casei voastre, da, unde sunteți voi, unde locuiți, în zona în care locuiți, la, da, în cartierul în care locuiți, pot fi acolo niște persoane mai puțin civilizate, să le spunem așa, persoane care sunt niște aglomerații, poate chiar, sau, mă rog, persoane care încearcă ele să-și facă și ele, poate, vreo relație, dar nu știu să se comporte. Adică ele nu știu să fie civilizate, nu știu să se ridice la nivelul vostru, ar vrea să vă coborâți voi la nivelul lor, pentru că sunt și ambițioase și orgolioase. Adică ele, știți cum e, ignorantul nu e destul ignorant până nu e și fudul, știți, genul acela de persoană ambițioasă și nedreaptă, și de aici poate vine această tristețe a voastră care voi o puteți evita. De voi depinde, aș putea să spun, da, deci chiar de voi depinde. Într-adevăr, da, într-adevăr, poate fi o persoană dușmănoasă, un dușman. Deci, el poate își dorește cu voi, aici poate fi un tânăr care și-ar dori cu voi să facă o relație. El poate fi chiar mai tânăr decât voi, și pentru că voi vă dați seama că nu e de vârsta voastră, că nu e de nivelul vostru, că nu vă împlinește dorințele, că nu aveți ce căuta în această energie sau nu are comportamentul adecvat, el vă devine dușman. Acum, fie că face parte din familia voastră deja, adică așa cum ar fi, ai aici o criză de nu te înțelegi cu fiul, cum ar veni, sau cu nepotul, pentru că el este mai ce, eu sunt mai tânăr, de ce, eu știu bine, eu știu mai bine, eu am mai multă dreptate, sau vremea ta a trecut, etc., știi, și aici de aici pot apărea astfel de neplăceri. La altele poate să fie și că e vorba de o relație, care aici cumva acest bărbat consideră că dacă e tânăr, tu de ce nu vrei să ai cu el o relație, pentru că oricum să mai uită nimeni la tine, să zici mersi că să uită el la tine, dar el de fapt are ambiția, așa, poate să demonstreze altora că are o aventură cu tine, sau pentru că urmărește într-adevăr poate și niște bani, niște câștiguri, pentru că tu ești o persoană care par totuși într-o energie care ai, văd aici că tu știi deja de niște daruri, reușite, realizări, cineva cum ar veni încearcă să te dea la o parte, sau pot fi și chestiuni care țin să te dea la o parte, din casă, din servici, dintr-o afacere, din ceva, să-ți ia locul pentru el, pentru partenera sa, pentru ceva aici, da, de aici apare acest scandal, și în care totuși tu ai câștig de cauză, pentru că
ce ai tu nu se moștenește, cum ar veni, ca și cum ar vrea să-ți ia sufletul. Sufletul nu ți-l poate lua și folosi nimeni, pentru că e al tău. Cam așa și cu ce ai tu. Deci nu... Și de aici este dezastru, pentru că nu poate. Deci degeaba încearcă să demonstreze. Această persoană poate fi ignorantă, adică ea a crezut că va putea. Nu și-a dat seama că nu se poate. Dar nu se poate moșteni acest lucru. Da, este o chestie individuală. Da, deci cam asta e din ce pot să spun, dragile mele, dragii mei. Acestea fiind spuse, eu vă doresc să aveți parte de o săptămână minunată, binecuvântată, oriunde ați fi, aveți grijă de voi. La revedere, să iubiți și să fiți subi.